seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Excelența în Afaceri, prima ediție din 2023. Numele meu este Loredana Helgiu și vă spun la mulți ani. În seara aceasta am invitat în platou alături de mine un tânăr artist și a descoperit pasiunea pentru muzică la 6 ani și de atunci și până astăzi a câștigat peste 100 de premii naționale și internaționale. Ulterior, fiind un tânăr ambițios, și-a dorit să învețe un instrument muzical și la 13 ani a câștigat primul loc la un concurs în Franța, la un concurs de pian. Ulterior, și-a descoperit pasiunea pentru basket și pentru câțiva ani a făcut performanță alături de echipa lui. Iar, în timpul facultății de jurnalism, crescând, și-a schimbat puțin și ambițiile și încă din facultate s-a angajat la una dintre companiile de top de marketing digital din România, iar în mai puțin de 5 ani a ajuns să fie manager partner alături de fondatori. Numele invitatului meu este Robert Ferraro. Bună, Robert, bine ai venit! Bine te-am găsit și mulțumesc pentru această prezentare stufoasă. O să te rog să-mi dai și mie cu liniuțe, așa, modul cum ai pus povestea, pentru că e de apreciat și o să o folosesc și eu în materialele mele. Am scurtat-o cât am putut. Tu știi că în canalele de social media cât mai scurt e cel mai indicat. Cât mai scurt, da? Robert Ferraro. Până în 30 de ani, extraordinare rezultate atât în business cât și în cariera muzicală. Și asta nu e tot, adică ne dorim să creștem din ce în ce mai mult, pentru că altfel ne plafonăm și nu sunt genul. Și mai târziu o să vorbești despre obiectivele tale. Voiam să le spun la început, dar am zis hai să o scurtăm. Pentru că, așa cum ți-am spus înainte să ne vedem în seara aceasta aici, în emisiune am pregătit 2 sesiuni de întrebări fulger, le-am numit eu, ca să trecem repede prin ele, să ne asigurăm că plecăm cu o informație. Una la început de emisiune, care e mai mult focusată pe tine, și una la final, mai mult focusată pe business. Ești tu tânăr, dar totuși dacă te-au făcut asociat partener în business, înseamnă că ceva e acolo, nu? Puțin sare, puțin piper. Exact, totuși mi-ai dat o cifră de afaceri de 1.500.000 de euro. Da, și avem planuri foarte mari, am crescut foarte frumos și ne propunem să evoluăm sustenabil, pentru că ăsta e cuvântul cheie cu care noi jonglăm în business, și să fim sănătoși, că altfel lucrurile se rezolvă. Exact, bravo, bine punctat. Eu încep. Prima întrebare. Principala ta trăsătură este? Sunt un pic narcisist. Bun. Principalul tău defect? Wow, și simt acum cum tică ceasul. Mi-ai spus că nu vrei să știi întrebările. Nu vreau să știu absolut nicio întrebare. Principalul meu defect? Da. Trec greu peste lucruri. Bun. Îndeletnicirea ta preferată? Fulger. Primul lucru. Aceea ești tu bun. Cel mai bun. Da. Să ascult. Să asculți. Fericirea pe care ți-o visezi? Cred că să rămân cu oamenii din prezent alături pentru mult timp. Bun. Pasărea ta preferată? Prost devine, nu eu. Ok. De la el sunt câteva. Ok, pasărea mea preferată. Spun deseori că sunt ca o rândunică. Bun. Și îmi place asocierea asta. Bun. Eroii tăi preferați din viața reală? Părinții. Bun. Ce urăști detești cel mai mult? Minciuna. Greșelile care îți inspiră cea mai mare indulgență? Ok, greșeli care mi inspiră indulgență. Trebuie să mai fii și indulgent. Da. Atunci când nu se spun lucrurilor pe nume, pentru a nu face rău cuiva. Bun. Cum te-ai descrie în 3 cuvinte? Ambițios, curajos și, cum spuneam și mai devreme, ascultător. Ascultător. Bun. Care este cel mai important lucru pe care l-ai învățat despre tine de când ești antreprenor? Că nu pot să fac lucrurile de unul singur și că am nevoie de alți oameni cu care să cresc și cu care să pornesc la drum. Și cu care să rămân în drum, clar. Corect. Înainte eram genul care pot să fac totul de unul singur, pot să centrez, pot să dau cu capul, se poate, dar nu pe termen lung. Adică te afectează și te duci într-o pasă negativă. Mai ales când vrei să faci atâtea câte vrei să faci tu. Exact. Ce te entuziasmează cel mai mult în ceea ce faci? Acum, hai să vorbim de business. Ok, de business. Nu fac în fiecare zi aceleași lucruri. Asta îmi place, mereu. Diversitatea, nicio zi nu este ca cealaltă. Ok. Ce anume ți-a adus cea mai mare împlinire în viață până acum?
Cea mai mare împlinire până acum. Faptul că am reușit să iau un avânt destul de mare aici în companie și să creștem numărul de angajați într-un timp destul de scurt, aș putea spune. Da. În ce altă profesie ți-ar fi plăcut să ai succes? Pe lângă cea de artist muzical, vocal. Sportiv mi-aș fi dorit să fiu, dacă nu pe zona de basket, pentru că am spus că am făcut când eram mai micuț, poate tenis. Adică este un sport extrem de important și cumva modul în care ești educat prin acest sport spune multe despre tine, mai ales că nu oricine poate să practice tenisul, ai nevoie și de o potență financiară destul de mare și cunoști oameni relevanți. Înțeles? Deci totul trebuie să îndeplinească anumite bife când alegi un sport sau ceva. Bun. Cum ai cel mai mare impact la nivel individual și cum știi că ai avut un impact? Modul în care se realizează lucrurile după ce avem o discuție. Adică dacă am o discuție one-to-one, îmi dau seama că omul acela a înțeles punctul meu de vedere în modul în care aplică informația. Ok. Care este drive-ul tău pentru a excela, pentru a fi cel mai bun? Să nu te oprești din a învăța lucruri noi și research-ul este fundamental când vine vorba de... Asta te entuziasmează pe tine să fii cel mai bun? Da. Sau asta e o cale prin care poți ajunge să fii cel mai bun? Și. Ok. Pun foarte mult preț pe research și nu-mi place să știu că aș putea să fac lucrurile mai bine. Adică vreau să le fac bine, nu Cât de bine poți să le faci? La asta te referi, nu? Exact. Adică să le faci maximul, să dai maximul de potențial la momentul respectiv. Ok. Bun. Perfecționist, cum am spus la început. Un pic. Un pic. Dacă ai avea mai multe resurse suplimentare, căror inițiative le-ai dedica mai mult timp? Vis-a-vis de business. Vis-a-vis de business. Sau vis-a-vis de persoana ta, că până la urmă întrebările de început sunt focusate pe tine. Că dacă aș avea multe resurse, aș investi mai mult în formarea mea personală, adică mă duce la mai multe cursuri ale unor oameni cheie de la care să învăț și să fur meserie cu ghilimele de rigoare, pentru că ca să excelezi în business, să faci lucruri de la care să aibă și alții beneficii, evident, partenerii, angajați și așa mai departe, trebuie să fii tu ok cu tine și să încerci să te poziționezi ca un maestru al anumitor lucruri. Dacă mâine vreau să-mi fac un restaurant, n-aș putea să-mi deschid unul fără să iau niște cursuri în acest sens, să știu eu ce se întâmplă acolo și să nu merg doar pe ok, am încredere în bucătare, am încredere în personal. Nu este control freak aici. Este pur și simplu dorința de a înțelege business-ul înainte de a-l face mai bun și să mergi mai repede. Corect, zâmbeam aici pentru că deja ți-ai gândit, ai planificat de la cine să furi și cum să înveți, cu ghilimele de rigoare, să faci un MBA în business, nu? Da. Și acolo știm că este spuma. Este. Sau așa ar trebui. Ar trebui și cred că în continuare rămâne spuma, chiar dacă sunt mai multe programe de MBA, acolo vin oamenii cheie și în continuare îl face relevant faptul că este la nivel internațional. Da. Chinezul este unul dintre cei din companie care a luat avânt în sfera asta, în urma MBA-ului și ne încurajează și pe noi să-l facem. Mai greuți cu programul pentru că MBA-ul implică câteva zile constante de weekend în care să fie acolo full day de dimineață până seara la propriu, iar eu cu latura artistică nu prea pot. Dar vedem cum se așează lucrurile în viitor și sperăm să le facem pe toate la cel mai înalt nivel. Cel mai înalt nivel. Bun. Care este cea mai bună sau valoroasă investiție pe care ai făcut-o până acum, intrinsec vorbind? Cea mai valoroasă investiție? Cred că pentru mine a fost timpul, investiția cea mai mare, pentru că la un moment dat fugeam pe a face lucrurile și task-urile să le rezolv rapid și să fie eficiente, dar mi-am dat seama că timp nu mai am. Și am spus că ok, timpul valorează foarte mult, chiar dacă mulți spun că timpul valorează bani și cifre și așa mai departe, am spus că ok, nu, timpul este valoros pentru mine, pentru a avea o sănătate mentală foarte bună și a nu claca, pentru că o să vorbim și despre burnout-urile pe care le-am dus pe picioare la un moment dat. Bun. Și e păcat să nu vorbim despre ele, mai ales că ne urmăresc și alte persoane și ar fi bine să înțeleagă și ele cum să se poziționeze, pentru că dacă am intrat eu într-o groapă, n-ar fi bine să se ducă și ceilalți, chiar dacă în compania asta, la firma la care lucrez, era să zic numele, am stabilit. Chinezul m-a lăsat de multe ori să mă duc
în groapă ca să mă educ singur. Corect, corect. Iar Să- Vlad, celălalt fondator al agenției, partener, era genul care te învăța din timp. Uite, așa e bine, Te așa e bine. pregătea. Ei sunt Calolec și Bolec, Am înțeles. Vlad cu chinezul. Chinezul te aruncă, Chinezul te celălalt aruncă, duce Vlad îți puțin. spune, băi, nu-i bine, încearcă să faci așa, pentru că. Am înțeles. De la fiecare am avut și eu și Cosmin de învățat și evident în funcție de fiecare speță în parte am reușit să luăm ce a fost bun la momentul Ok. respectiv. Mai avem 3 întrebări din sesiunea aceasta fulger. Tic-tac, tic-tac. Tic-tac, da, ca să apucăm să vorbim despre tot parcursul tău și despre business și a doua sesiune de întrebări. Cum arată o zi obișnuită din viața ta? 45 de minute în trafic la dus, 40 de minute în trafic la întoarcere. Acum ne bucurăm de traficul liber din oraș. Igiena clasică de dimineață, mă bucur de faptul că nu mai stau încorsetat într-un birou acasă, ci mă pot deplasa să mă văd cu colegii, pentru că pandemia pe mine m-a afectat foarte mult vis-a-vis de work from home. Întâlniri la birou, întâlniri fizice, poate și în altă parte, depinde de agenda din acea zi, și întors acasă să mă relaxez. Adică mi-am propus, tot la fel furând meserie de la colegii mei, să-mi pun o barieră după ora 18, Asta voiam să te să întreb. nu mai încerc să răspund la telefoane, la mail-uri și chiar dacă pierd anumite apeluri importante, cu prima ocazie, a doua zi, revin și îmi cer iertare pentru că și viața personală este importantă. Mai sunt momente în care spun, bine, mai închide ochii Cum e și în seara răspunde. aceasta, da. Cum e în seara asta, La ora 21. ți-am și spus, la ora 21, Așa vai. este. Așa Dar este. am zis că e bine să îmbinăm și utilul cu plăcutul și poate data viitoare o să fie o emisiune la 17. Da, facem o înregistrare, tot am spus eu că vreau să mă dau pe înregistrări. Ce l-ai întrebat pe Dumnezeu dacă ai putea? Ce l-aș întreba pe Dumnezeu că dacă aș putea. De ce nu mi-a dat ochii verzi? Ok, poți să-ți pui lentile. Nu, nu. Mie îmi place foarte mult naturalețea. Naturalețea, bravo, Da. de apreciat. Ultima întrebare. Dacă ai avea un afiș, panou gigant, oriunde, cu orice scris pe el, ce ar spune și de ce? Un panou gigant cu mine. Da. Și ce Nu ar- cu tine, Ah. pe care poți să-l pui oriunde. Poți să fie în România, în New York, în Shanghai, unde dorești tu, indiferent de mărime, ce ar scrie pe acel panou sau ce ar spune și de ce? Aș miza foarte mult pe aceeași direcție pe care am spus-o mai devreme, cu nu te opri din a cerceta și din a evolua din zi în zi, pentru că altfel riști să te plafonezi. Sau, dacă ar fi varianta să fie față verso panoul Ok, bun. și cu un mesaj la întoarcere, aș spune un mesaj la modul că să te bucuri de ceea ce ai acum și să nu te angajezi în lucruri care nu te fac fericit. Și aici mă refer la familie în care tu nu ești fericit, într-o relație sau poate într-un business în care te-ai băgat doar pentru că erau cifre frumoase acolo și tu nu o să fii împlinit niciodată. Cunosc persoane și mai mici decât mine care de-abia au intrat în zona asta de afaceri sau s-au angajat și oameni mai mari care îmi spun: mamă, Robert, dar tu ești foarte fericit și împlinit că faci ceea ce îți place. Eu n-aș putea să fac asta pentru că n-am avut norocul tău. Și zic să știi că nu e vorba de noroc aici. Este vorba de ceea ce alegi. Pentru că și eu am primit oferte cu foarte multe zerouri, dar simțeam că devin pătat din multe puncte de vedere și nu am vrut să mă ancorez în treaba asta. Și am zis, vreau să fiu fericit, să știu că atunci când ajung la birou și fac o glumă, lumea râde pentru că suntem de aceeași natură și nu stau Corect. cu frică. Aoleu, oare îl deranjez pe colegul dacă mă dau la o parte? Nu, nu sunt genul. Sunt o fire care este destul de vulcanică, sunt energic, spumant, ca să spun așa, și nu îmi place să știu că mă duc cu greu la muncă, pentru că trezitul dimineață este important pentru mine. Și acum fac legătura cu Robert de 5-6 ani. Da. La fel de energic și de încăpățânat și de ambițios era și pe atunci, pentru că trebuie să aflăm și parcursul tău. Foarte, Timpul, ceasul ticăi, cum ai spus foarte, tu. foarte ambițios eram încă de mic. Ok. Nu-mi plăcea să fie altcineva mai presus decât mine. E singur la părinți? Da. Bun. Ăsta e un avantaj, dar când eram micuț îmi doream să mai fie și altcineva cu care să cresc, tot la fel punându-mă în balanță cu alți prieteni care au crescut 2 sau 3 în familie. Deci foarte ambițios, ca să revin la subiect. Când ți-ai dat seama? Când ai conștientizat că ești foarte ambițios? La primul test pe care l-am avut la școală. Când? Pe clasa Întâi. 1, la 7 ani. Bun. În momentul ăla am spus,
da, ce înseamnă F, B, B? Adică nu aveam noțiunea asta la noi pe vremea aia, Da. cred că și acum au rămas la fel. Era cu calificativ. Exact. Foarte bine, Mamă, bine. și întrebam, bine e mai slab decât foarte bine, nu în mintea mea, îți dai seama. Da? E bine. Începeam să fac bastonaș, ce se făceau Și să fii atunci. foarte bine. Și să fiu foarte bine. Ok. Evident, au fost situații în care nu am putut să excelez în toate domeniile și în toate materiile, dar a fost o alegere. Am zis că trebuie să fiu bine pe linia de plutire, nu neapărat și omul cu coroniță la final de an. La Nu început peste tot. m-am supărat că nu eram acolo prezent, dar în top 3 am fost de fiecare dată pentru că aveam și latura muzicală, mai făceam și un sport, Păi, îmi plăcea ia să ies. spunem, la 6 ani ți-au fost descoperite, Da. apreciate abilitățile tale muzicale și de ureche muzicală mai exact. La grădiniță. La grădiniță. Grupa bun. mare. Ok. Într-o seară frumoasă, cred că de marți, dacă nu mă înșel, unde, pe atunci aveam corul, unde educatoarea de acolo a chemat-o de fapt, a chemat pe maică-mea și pe taică-miu evident, să mă ia de acolo și să le spun, auziți, dar vă rog frumos să aveți grijă de tânărul ăsta, pentru că are ureche muzicală și e păcat să nu rateze drumul. Ai mei au zis, ok, mergem. Mama știa că sunt șanse mari din genă să prind latura artistică și am mers la Palatul Copiilor, unde am început cursurile după o sesiune de profesoara cânta la pian niște note, eu trebuia să le cânt cu vocea, aveam și o parte ritmică în care bătea un anumit ritm și eu trebuia să mă duc după ea, ca să vadă dacă am acea abilități. A rămas șocat, a spus că cred că n-am văzut în viața mea de când predau mai mult de 10 tineri ca tine. Și zic, Tu la 6 ani, nu? Imediat. 6 ani și eu. Da. Am început, am mers, am intrat din grup în grup vocal, Ok. m-am apucat de 2 școli de muzică private și una de stat. Ambele pe vocal? Toate au fost pe vocal. Ok. Cum ai ajuns la pian? Ținând cont că la teorie muzicală la Școala Populară de Arte, unde trebuia să facem și un instrument, pianul, se întrepătrunzeau frumos. Doar că nu excelam foarte bine și aveam teoria muzicală, solfegii, aveam emoții. Deci când venea teoria muzicală vinerea, să dai seama, dacă eu n-am uitat că eram fiecare vineri, deci slăbeam cel puțin 2 kg când venea ziua de vineri, pentru că nu eram stăpân pe mine. Atunci am zis că e nevoie și de ore de pian, a început să-mi placă. Ai ales tu pianul sau ți-a fost impus sau recomandat? Nu, mi-a fost recomandat și știam că este un instrument principal pe care oricine poate să-l practice cu ușurință și este bun. Nu vreau să mă duc pe instrument cu coardă sau mai știu eu ce. Am ales calea mai ușoară, m-am dus. Viața a fost făcută în așa fel încât să mă intersectez și cu basketul, cu sportul. Asta voiam să spun. Și din nefericire am ales să nu mai fac niciuna. Să Asta- mă axez doar pe canto. În ambele aveai nevoie de degete, care erau foarte importante atât la pian cât și la basket. Exact, la basket se deformau în funcție de mingea cum era aruncată, te răneai, îți cânteai mâna sau degetul, la pian trebuia să fii extrem de dibace și să poți să iei notele corecte și nu prea se legau lucrurile. La un moment dat am renunțat la pian, m-am dus pe basket și am spus, ok, dar stai un pic că eu fac muzică, cânt cu vocea, în mintea mea de atunci. Praful de sală cu răcitul în gât nu prea erau compatibile cu vocea și am spus ok, hai să merg Renunț totuși la pe basket. latura asta pentru că istoricul era bun vis-a-vis de premiile obținute acolo. Ok, știu că mi-ai spus că ai obținut peste 100 de premii naționale și internaționale, asta pe partea de muzică, vocal, dar totodată ai luat și locul întâi la concursul din Franța la pian, iar în basket mi-ai spus că ai performat totuși și acolo pentru un an, doi cât ai jucat. Da. De ce performanță? Ambiție. De unde ambiție? Din familie. Deci nu e a tău, e genetic doar. E genetic, dar știi cum zic, adică degeaba vine din familie dacă tu mergi te lași pe ureche, cum ar fi spus maică mea. Hai că te-ai culcat pe ureche și te-ai trezit pe alta. Nu, dacă m-am ancorat în ceva, îmi place să mă duc cât pot de sus, ca să văd cum am reușit, adică să mă autodepășesc, să văd ce am făcut mai bine și ce pot să fac pe mai departe. Și acum dacă mă apuc să fac un sport, cu siguranță nu aș fi genul care, bine, hai că Ai căutat performanță. Aș căuta performanță din momentul în care m-aș uita cu ce mă îmbrac. Faptul că mi-aș cumpăra niște Adidas speciali de a merge să fac sportul respectiv, e clar că te-ai gândit
la mai mult decât hai să facem ca să treacă și timpul să mai ard câteva calorii. Ok. Nu. Timpul e prețios și dacă nu vreau să fac un lucru, nu mă ancorez. Ceea ce spuneam de acel panou, Exact. că mai bine să faci lucrurile cum îți plac decât să le faci de mântuială. Ok. Acum, tu când ai plecat pe această carieră artistică, muzicală, ăsta era scopul tău pe termen lung, cum ai ajuns la jurnalism? Da, Pentru că aici... o întrebare bună, pentru că eu am fost în liceu la matematică informatică. Așa este. Deci mâncam matematică și informatică pe pâine, bacul a dat M1, adică cea mai grea materie de matematică, și acum știu cum făceam toate culegerile de subiecte, variante și așa mai departe, doar că în clasa a 12 am zis, ok, eu cânt, îmi place să fiu prezent pe social media, să mă pozez, să vorbesc în story-uri. E clar că sunt mai mult decât un om care ar sta la calculator, la Politehnică, de exemplu, și să programeze, să facă fizică, chimie și alte materii. Și am zis, ok, stai un pic, că nu e așa. Mă duc la o facultate de profil pentru că mie îmi place televiziunea, mi-aș dori să fiu pe sticlă la un moment dat ca să se îmbine cu muzica. Caut frumos, facultate de jurnalism. Am intrat, m-am dus, totul ok, evident, cu niște meditații, pentru că de la matematică M1 până la română pe pâine, era un drum relativ lung. Chiar dacă știam să scriu corect, îmi plăcea să fiu cu o prezență corectă în orice mediu, am zis că e mai bine să fiu la zi cu toate noutățile și să nu fac o imagine neplăcută. Am angajat meditator, am făcut pregătire pentru a intra la facultate, am intrat la facultate și asta a fost. Și asta a fost. Și acum îmi pare rău că nu mai fac matematică, dar la nivelul că eram o fire foarte analitică. Faci business. Ai nevoie de strategie, de calcul, de Asta da, predictibilitate. De... Doar că mi era dor de acele formule cu aria, cu piramide, cu cum vezi lucrurile. Ai timp. Nu, dar mi-am propus ca Așa. o dată sau de 2 ori pe an să ies la o ciorbă cu profesorul meu de meditație de matematică. Și noi avem treaba asta, ne întâlnim de 2 ori pe an să mai povestim de ale vieții, pentru că inclusiv rudele mele, verii, au călcat pe urmele mele la modul că au făcut școala pe care am făcut-o eu, au mers la liceul la care am mers eu, inclusiv cu profesorii de la meditații s-au dus și ei mai departe, pentru că au zis, dacă ți-a mers ție, ok. Exact. Nu mai stau să mă uit în stânga și în dreapta, merg mai departe. Ce înseamnă recomandarea, nu? E sfântă E recomandare. sfântă recomandarea, bun. Și tu ai ajuns să, după ce ai început facultatea, cum ai luat o decizia să mergi într-o companie de digital marketing? Păi știam că... Pentru că tu în același timp aveai și spectacole, nu? Da. De câte ori n-am fost cu husa de costum la facultate, după seminar mă duceam, mă schimbam și Facultatea a plecam. fost la zi. La zi, n-a fost la Și ai făcut și master după, exact. Și master tot la zi, totul la zi. Bun. Cum l-ai îmbinat? Și de ce? Aveam nevoie de practică. La facultate ai nevoie de practică, niște ore. Și Vlad, cu care sunt și în trupa de cover-uri, Vlad care este și la agenție, La agenție, da. vorbeam din glumă în alta de cum ar fi să fac eu practica la agenția lui. Care el o agenție de marketing, îmi povestea el. Și zic, în gândul meu, de-aia am spus și față în față, mă, ce vrei mă de la mine? Lasă-mă, domnule, în pace că eu am de cântat aici. Până când odată, de 2 ori, de 3 ori a început să tot povestească de faptul că am putea face treabă bună împreună pentru că eram cu facultate în domeniu și am zis, bine, mai că vin. M-am dus, l-am cunoscut pe chinezul, am făcut practic o lună de zile, asta nu o să o uit niciodată, în ianuarie 2017. Exact. M-am dus frumos, am intrat, m-am așezat la un laptop, am început să fur meserii de la ei, de la colegii de pe atunci și am zis, gata, s-a terminat luna, la revedere. Adică mi-am făcut practică, mi-am luat adeverința de practică, am plecat să o duc la facultate. Am dus-o la facultate, eram la un eveniment cu trupa, până când vine Vlad la mine și zice, auzi, dar tu n-ai vrea să lucrezi totuși la mine? Și zic, lasă-mă, domne, în pace, că eu sunt cu muzica, cu astea, nu mă mai tulbura. Până când am stat și m-am gândit mai bine și am spus, bine mă, hai, mergem mai departe. Ne-am întâlnit, am povestit, am bătut palma și așa a început Robert să lucreze aici. Greu. Foarte greu. Ai lucrat pe social media aici. Social media, comunicare, marketing, am făcut câte puțin din fiecare. Adică, la modul, Bun. trebuie să știi să faci câte puțin din fiecare, dar să te axezi pe un anumit criteriu. La mine a fost social media, că îmi plăcea să-mi bag nasul pe acolo, să văd ce se întâmplă, să citesc știrile noi și așa mai departe. Am început să creștem, s-au schimbat lucrurile prin companie, au mai venit colegi și am zis, ok, îmi place.
între timp mai primisem oferte de hai să pleci, să vii la noi, hai să faci aia, să faci aia. Prima oară am zis da unei oferte, m-am dus, nu mi-a plăcut mediul, pentru că pentru mine mediul este senzațional de important și am spus ok, Vlad, nu mi-a plăcut. Vlad foarte deschis, adică a spus du-te, nu vreau să regreți. Corect. Regret că m-am dus acolo, haide să... Pentru cât timp ai stat acolo și când ai revenit, ai început tot pe social media? Da, același lucru m-am dus. Ok. Cred că 2 luni am stat acolo. Ok. Eu care sunt de cursă lungă, adică dacă mă bag în Exact. ceva, rămân acolo O să te până întrerup puțin, pentru că timpul zboară și tu povestești mult, ceea ce e foarte bine. Eu nu mă opresc, adică trebuie să... Păi, Îmi pui ești- ceas de la de bucătărie, de Exact. prăjituri. Ești tipul de invitat care mi-a fost recomandat la început. Cei care nu vorbesc nu sunt buni, deci ești perfect corect. pentru sticlă. Ți-ai dorit bine. Acum știu că tu în piață, să spun, în partea publică, ești cunoscut ca fiind un expert pe partea de social media. Te-am fost și eu la un curs de-a tău, cred că la un moment dat, în fine, o prezentare publică, un eveniment mai mult. Cum ai ajuns să mergi către latura de... Vreau să spun expert, dar mi se pare că am mult expert, dar hai să-ți las și pe partea aceasta. Pentru că tu ai devenit partener în companie. Da. Asta înseamnă că ai o funcție de conducere și îți revin niște dividende, nu doar un salariu. Da? Dar în același timp te-ai dus și ai și învățat. Ce ai făcut? Cum le-ai îmbinat? Pentru că asta voiam cumva și prin titlul de emisiune, Granița dintre pasiune și afaceri. Cum ai reușit să le păstrezi pe toate? Cu mai Un multe time întrebări. management foarte bun. Bun, zine și nouă atunci, în afară, Pentru pe lângă. că am spus în mintea mea și m-a ajutat foarte mult mediul în care lucrez, la modul că, ok, acționar ca acționar, ai anumite task-uri de îndeplinit, ai Asta niște s-a întâmplat după atribuții. 5 ani. Da, dar și acum în continuare îmi place să evoluez și să fac lucruri noi, adică nu vreau să mă trezesc a doua zi să știu că fac aceleași lucruri. Din contră, am mers pe ideea că dacă noi nu suntem genul de companie cu cartele la intrare, la venit și la plecat, poți să faci orice dacă te ajută pe tine și ulterior ne ajută și pe noi. Adică niciodată de când sunt acționar de 1 an de zile. Exact. Dar am fost pe funcție de conducere alți 3 ani de departament. Am avut, coordonam între 7 și 10 persoane în funcție de cum rămânea departamentul de mare sau se micșora din vari motive. Și niciodată nu am spus, nu te duce la școală, renunță la seminarul ăsta sau trebuie să dai skip la un examen pentru că avem o întâlnire cu un client. Ok. Niciodată nu am spus cuiva sau au fost colege și acum sunt care îmi zic Robert, vreau să mă duc la cursul X, ce părere ai? Și zic, dacă tu reușești să-ți faci task-urile în timp util și pe noi ca firmă nu ne încurcă, Afectezi, da? du-te liniștită pentru că nu vreau să ai după aia remușcări. Deci, modul în care eu am fost tratat, tratez și pe ceilalți. Faptul că mi s-a permis să plec în timpul zilei la un curs sau să țin o prezentare sau să mă văd cu oamenii să le spun ce am inovat eu în mediul digital, pe mine m-a făcut să mă întorc la acel job și să spun, ok, dacă mie mi s-au oferit posibilitățile astea, le las și eu altora. Ok. Să devii partener în firmă a fost unul dintre obiectivele tale? Nu. Ok. N-am avut obiectivul ăsta. De ce te-au ales tu? Pentru că totuși tot ai spus numele chinezul, care e destul de cunoscut în partea de social media. Da. El știu eu personal de vreo Și că 7 te ani. gândești că eu am avut cartonaj galben de la chinezul. Că bun. chinezul a vrut să mă dea afară, Ok. la începuturi, Din firmă. din firmă, da. Pentru că el Era- credea, la momentul în care m-am dus, asta a fost și o poveste în premieră spusă maică-mi. Mi-am făcut ziua de naștere cu toți oamenii din companie la acum 2 ani și mama îl apreciază foarte mult pe chinezul. Pe Vlad îl știe de la cântări. Și ce vai, dar ce mult vă apreciez, că vă citesc alea. Ce doamnă, mi-a vorbiți la pertu, nu mă luați cu de-astea, degeaba mă apreciați pe mine, că dacă îl dădeam pe băiatul dumneavoastră afară, nu mă mai Nu mă apreciați. mai apreciați, corect. A început mama să râdă, s-au împrietenit extrem de bine. Voia să mă dea afară pentru că el nu credea că sunt făcut pentru jobul ăsta. Eram mai la carapacea mea, eram mult prea respectuos la modul că aoleu, hai să facem să fie bine să alea. Cred că era și un soi de nesiguranță pe mine la început, pentru că nu știam cu cine mă confrunt și n-am mai stat la masă cu oameni mult mai maturi decât mine, în business vorbind și într-o Corect, agenție. pentru că tu excelai în artistic vorbind, Știam muzical. cum funcționează o companie la modul că scara, ierarhia era bine definită și angajatul era angajat, managerul era ai grijă să nu-i greșești, că după aia ajunge la șef și tot așa. Se întâmplă și din nefericire și în 2023
și se va mai întâmpla mult timp de acum înainte, la noi era genul că nu se ținea cont cine cum vine, cât timp îți făceai treaba. Chinezul n-a avut încredere în mine. Vlad l-a luat deoparte. Păi ascultă-mă, că bag mâna în foc pentru băiatul ăsta, eu știu cum e pe scenă, e dezghețat, dă-i puțin timp. 30 de zile îi mai dau începând de astăzi. Ce vorbeau ei, am aflat între timp. Și am fost pe perioadă de testare în sufletul lui chinezul, ca să zic așa, până când și-a dat seama că nu sunt atât de naiv cum păream și m-am dus cu caberbecul. Adică... Pe ce abilități totuși? Pentru că ei aveau deja o vechime pe piață de 10 ani, da? Deci nu era că n-ar fi putut să ducă compania mai departe cu tine. Fără tine, mă scuzi. Da, suntem 4 în total. Adică ce sfaturi ai dat tu pe partea aceasta de, ok, în timp ce făceai spectacole, făceai facultate, ai făcut master, erai angajat și totuși ai ajuns partener. Ce recomanzi pentru verii tăi? Dacă vor să-ți urmeze exemplu. Pe unul dintre veri l-am îndrumat să meargă pe IT pentru că el e pasionat de matematică și am spus, lasă, nu te mai duce în zona mea, du-te unde îți place. Care au fost pașii tăi? Da, pașii mei. Am crescut sustenabil, m-am dus de fiecare dată la ei și le-am spus, vreau să fac mai mult, nu vreau să devin un șoarece de bibliotecă, vreau să să ies la networking. Și chinezul stătea așa pe scaun și se uita, ce mai vrei, mă, că mai nebunit, toată ziua vrei să fii peste tot. Și zic, bine, fii atent, încep să caut singur conferințe, evenimente la care să mă duc, să vorbesc, ca așa cum pot eu. Am început să caut, chinezul nu spune nimic, până când mă vedea prezent acolo. Deci eu făceam cum făceam și ajungeam prezent la un eveniment la care fie era cu intrare pe bani, fie cu invitație, cu circuit închis, eu reușeam să intru acolo. Nu mă întreba cum reușeam, nici eu nu știu. Îmi activam orice contact ca să fiu acolo. Deci probabil că ambiția, scânteia aia de a fi un pic nebun. Ok. A fost un avantaj în afacere participarea ta la astfel de evenimente și întâlniri private sau publice? Foarte mare, pentru că în momentul de față suntem bine poziționați. Eu, Cosmin, chinezul și Vlad. Chinezul este genul care iese în continuare pe sticlă, în față. Deci cred că eu cu chinezul suntem pe toate posturile de televiziune când vine vorba de o știre. Voi doi, deci doar noi. Nu am știut până să nu fac am ajuns pentru prima oară în premieră la un post de televiziune să fim în același material. Și eu și chinezul. Am leșinat de râs. În fine, am închis paranteza. Okay. Vlad este genul de persoană ancorată în managementul companiei, cifre și așa mai departe. Cosmin a fost desemnat să se ocupe de managementul echipei la nivel organizațional, chinezul să iasă în față cum se poate mai bine, iar eu să mă duc. Dar nu, el mi-a spus, dar nu mai vreau, Robert, du-te tu și lasă-mă pe mine că eu vreau să îmbătrânesc la bere. Și zic, nu există așa ceva, hai după mine. Și când vine vorba de un curs, de o invitație la ceva, le spun tuturor, nu vin singur, eu vin cu chinezul. Deci voi v-ați împărțit cumva task-urile sau chinezul și cu Vlad au gândit cumva strategia de business încât să puteți să existe un om cheie pe fiecare punct important în companie. Pentru că e clar că ne întrepătrundem o dată pe săptămână cu toții și ne punem la masă că aveți o ședință în fiecare miercuri, 4 to 7 se numește, 4-2-7, adică de la 4 la 7, în fiecare miercuri, 3 ore, vorbim doar despre companie, despre ce se întâmplă, cum se întâmplă și ce facem mai departe. Da, în fiecare săptămână. În fiecare săptămână, cu greu ne propunem să nu facem întâlnirile în concedii sau în sărbătorile astea între Crăciun și Revelion. Stăteam și ne gândeam, băi, dar oare putem să amânăm? De cât timp faceți aceste întâlniri? Regulat, în fiecare săptămână de un an de zile. De un an de zile. Deci de când am intrat noi, aveau loc de 2 ori pe săptămână, de 2 ori pe lună, dădeau skip pentru că nu era bătut în cuie. Acum avem în calendar întâlnirea făcută pe toată viața. E recurentă de la săptămână la săptămână. Okay. Și dacă eu sunt în concediu, o fac ei 3 fără mine. Adică nu renunțăm la ea. O să intru în sesiunea a doua de întrebări fulger. Azi mai avem un sfert de emisiune, să spunem. După care, în funcție de timpul care rămâne, mai discutăm. Acum, deci ne axăm pe business. Păi, zic eu că am vorbit puțin și despre business și până acum. Nu, întrebările fulger. Da. Nu sunt întrebări grele, nu trebuie să te sperii. Nu mă sperii, n-am așa ceva. Frică nu există pentru mine. Frică nu există. Doar aia constructivă. Bravo. Ce întrebări ar trebui să-și pună un antreprenor pentru a face trecerea la nivelul următor în afacere? Wow. 3 ore în fiecare săptămână?
O întrebare foarte bună și cred că întrebarea asta ar trebui să ne o punem și noi miercurea viitoare la întâlnire. Deci dacă se uită colegii mei, trebuie să o noteze. Ce întrebare trebuie să-și pună pentru nivelul următor un antreprenor? Te-ai gândit să crești și unul dintre obiective era să vă mutați împreună cu echipa extinsă într-o clădire mare de sticlă, nu? Așa mi-ai spus. Da. Putem cred că prima întrebare pe care eu mi-aș pune-o dacă aș fi în măsură ar fi ce pot să fac pe mai departe ca să nu repet greșelile din trecut. Pentru că, fac chiar o paranteză, vorbesc mult, Așa. ce să mai... Era un mare om de business, dar nu-i mai știu numele, dar era în top. Spune, poate aflăm. Și a fost întrebat la un moment dat de către niște tineri: cum ați reușit să ajungeți cel mai mare om de business cu nu știu câte afaceri și cu nu știu câte milioane, miliarde în bănci? Și el a spus decizii corecte. Atât. Da, aia stăteau în spate și se gândeau: bă, da, cum decizii corecte? Atât? Te-ai găsit tu să iei decizii corecte în mintea lor. Și vine o contraîntrebare. Da, dar la acele decizii corecte, oare cum ați ajuns? Adică vrem și noi să știm. E simplu. Experiență. Bă, lasă. Experiența de înțoi. Și o altă întrebare: da, domnule, dar haideți, spuneți-ne experiența asta, cum ați dobândit-o, să știm și noi să învățăm. Decizii greșite. Corect. Deci simplu și la obiect. Cred că asta mi-aș spune. Ce pot să fac să nu repet greșelile din trecut? E vorba aia. Să înveți din greșelile, Exact. deciziile greșite pentru a putea avea cât mai Da, multă experiență și da. ajunge la... Și aș miza cu o poveste. întrebare secundară: ce nu mi-ar plăcea mie să se reflecte din business-ul respectiv la un moment dat? Adică, Da. până la urmă, e prezentată acolo, ce n-ai vrea să se reflecte din acea afacere? Da. Cred Bine că asta ar fi răspuns. Care sunt primele 3 lucruri importante pe care le-ai căutat să le implementezi în afacere? Acum, afacerea nu ai început-o tu, dar știu că ai alte idei de afaceri și proiecte pe care le ții la modul personal în momentul de față. La ce te-ai gândit prima oară? O experiență de business ai? Aș încerca foarte mult să mizez pe automatizări, pe tool-uri. Okay. Pentru că, mai ales în domeniul nostru, tool-urile sunt fundamentale și aș investi, aș miza mult pe inteligența artificială, pentru că este un subiect important în zilele noastre, dar cu prudență. Adică nu m-aș lăsa pe mâna ei, nu m-aș lăsa pe mâna tool-urilor, pentru că o automatizare masivă înseamnă și forță de muncă mai scăzută. Corect. Și eu nu-mi doresc acest lucru, ținem foarte mult la oameni și știm că partea umană este importantă. Asta e primul lucru. Al doilea lucru, cred că m-aș gândi foarte mult la a da mână liberă oricui. Adică dacă vine cu o idee importantă, nu aș spune: hai, te rog frumos, lasă-mă. Hai să vedem ce se poate face, pentru că și Vlad a crezut în multe idei de ale mele și s-au implementat la un moment dat și rezultatele au fost roditoare. Da. Și în al treilea punct, cred că aș gândi: ok, hai să vedem cui putem să-i dăm o șansă să fie ca noi. Okay. Că și ei ne-au dat nouă șanse și ca să crești frumos ai nevoie de șanse. De șanse, dar și de idei crețe și noi. Pentru că așa am fost și eu cu Cosmin, am venit cu sarea și piperul peste ceea ce Vlad cu chinezul știau oricum să facă. Ok, o să mergem mai repede pentru că am făcut doar 2 întrebări, dar avem 20 aici. Și mai avem puțin timp. Care sunt 3 lucruri pe care le-ai învățat despre oameni în contextul afacerilor? În contextul afacerilor, 3 lucruri pe care le-am învățat despre oameni. Nu este bine să iei decizii la cald, e bine să le iei la rece. Nu este bine să te lași purtat de val. Și al treilea lucru, nu este indicat să te ancorezi cu cineva în care tu nu crezi. Okay. Adică momentul ăla zero în care te întâlnești cu un om la masă și simți că nu e ce trebuie. Eu am pățit-o și am schițat foarte... Nu, dar rapid. Iartă-mă, timpul tău este la fel de prețios ca al meu. Cred că ar fi bine să renunțăm la idee, pentru că așa simt eu. Și a fost mai bine. Ok, mergem repede. Care sunt 3 principii de business după care te orientezi, te ghidezi în afaceri? Sustenabilitate. Bun. Este un principiu fundamental pentru mine. Onestitate și sinceritate.
Corect. Care sunt cele mai frecvente provocări pe care le-ai întâmpinat până acum în afacere? Cele mai mari Unde provocări. ai fost provocat cel mai mult? Cred că cel mai mult și în industria noastră suntem provocați în pitch-uri, Ok. adică în clienții care lansează oferte către mai multe agenții și tu trebuie să arăți că ești cel mai bun ca să câștigi contractul. Cred că care au fost cele mai mari Ce provocări. procent aveți aici? Unde? La pitch-uri câștigate? Câștigate? Să știi că am ajuns în punctul în care nu ne uităm la câștig, ne uităm la oare merită să ne băgăm? Deci avem un procent mai mare de refuz V-ați ale poziționat pitch-urilor. Deci avem un procent mai mare de refuz ale pitch-urilor decât La care la participați? care participăm. Ok. Dar cred că rata este de, nu știu, 2 din 5. E bună, e bună. Există provocări de proiecte pe care le-ai refuzat? Foarte multe. Ok. 3 lucruri pe care le regreți cel mai mult în businessul de până acum, pe care le-ai stabilit ca fiind interzise pentru tine. Nu cred că am. Ok, e bine. Deci nu cred că Ai am. timp să găsești. Asta vreau să spun, am timp să găsesc. Ok. S-au schimbat așteptările clienților tăi în ultimii ani și dacă da, în ce fel? Excepțional. Da, deci pandemia a favorizat foarte mult schimbarea percepției și era de așteptat. Foarte multe business-uri au uitat în online, că na, lockdown-ul asta înseamnă. Bine pentru voi aici. Bine pentru noi, dar nu neapărat. Nu neapărat pentru că au intrat și mai mulți pe piață și Au intrat atunci ați foarte avut mulți pe concurență. piață. Era un risc de a crește forțat și noi nu ne doream chestia asta vis-a-vis de business. Corect, inteligent. Deci am zis, nu vreau să ne îmbătăm cu apă rece, hai să vedem cum reușim să facem cu resursele actuale lucrurile și dacă nu mai putem, abia atunci să creștem. Ok. Te-ai gândit, eu merg repede aici ca să mă asigur că trecem prin toate, te-ai gândit, ai luat în calcul o strategie de exit pentru afacerea ta, în fine, nici n-ai putea să o iei singur în momentul de față, Da, dar te-ai gândit la un moment decizia dat? este luată ok. în momentul de față de către colegii mei împreună cu mine și Cosmin și ne gândim serios să dezvoltăm lucrurile și mai bine și la un moment dat va fi și un exit dacă lucrurile merg într-o manieră Ok. atât de bună cum a mers și până acum. Știam eu că e o întrebare bună pe care trebuie să o păstrez. Ce consider că este simplu într-o afacere? Ce consider că e simplu într-o afacere? Mhm. Pentru noi acum e simplu să spui nu. Bun. Care este cel mai mare risc în afaceri? Cred că domeniul de activitate este riscant, adică nu cred că Să nu poți... te alegi corect abilităților tale domeniul de activitate sau să alegi domeniul greșit, la ce te referi? Nu. Domeniul de activitate poate să fie periculos în momentul în care raportat la timp, la situația Actuală din piață. actuală din piață, Ok. da. Adică ăla poate să fie un factor care să te perturbe. Ok. Ai intrat vreodată în vreo afacere crezând că vei pierde? Da, am fost la un moment dat și am zis, n-am ce să pierd, hai să mă duc înainte, că decizii corecte, experiență, decizii greșite și nu regret. A fost ceva la nivel micro, ca să spun, dar m-a ajutat să văd lucrurile dintr-o altă perspectivă. Bun. Cât de greu este să pierzi? Acum nu e greu, dar înainte a fost extrem de greu pentru mine, cu supărări, mă gândeam de mai multe ori de ce oare nu sunt bun, oare s-a întâmplat ceva cu mine, dar acum sunt extrem de relaxat și dacă se întâmplă ceva să pierd, n-am nicio problemă atât timp cât sunt asumat. Cât ești asumat. Dacă te gândești la viitorul afacerii tale, de ce anume ești cel mai încântat? De faptul că atunci când... De fapt, nu. O să spun alt răspuns, care s-a și întâmplat acum între Crăciun și Revelion. Faptul că atunci când ne-am întâlnit la birou să vedem finala Cupei Mondiale Da. și ne-am căutat foștii colegi, au venit toți. De asta sunt cel mai încântat. Pentru că atunci când s-a strâns mâna, noi am rămas oameni, ne sunăm de sărbători, ne vedem să mâncăm ceva împreună, să bem, să ne uităm la filme și oamenii vorbesc cu aceeași plăcere de locul unde au evoluat la un moment dat. Asta cred că e cel mai frumos. Adică nu există râcă sau vorbe urâte la adresa noastră. Ok, vom zbura puțin pentru că mai avem 5 minute și mai am câteva întrebări. Unde crezi că poți avea cel mai mare impact și să fii cel mai eficient în companie? Când vine vorba de prezentările deschise pentru alte companii, pitch-uri. Ok. Ce consider că ai făcut cel mai bine până acum, în toți acești ani? Am fost sincer cu mine și sincer cu ceilalți și am fost natural în modul în care mi-am exprimat dorințele și modul cum am acționat. Ok. Cât la sută din succesul și din rezultatele de până acum consider că este noroc? Cred că 50-50. Bun, wow! Da. Pe ce planuri consider că ai atins excelența până acum?
Nu cred în excelență atinsă, cred în a evolua constant. Și dacă acum sunt pe punctul X, vreau mâine să fiu pe X2. Bun. Cum arată excelența în viață pentru tine? Împlinit, sănătos, să nu duci grija zilei de mâine, să știi că ai o familie frumoasă, la fel și sănătoasă, cu care să poți povesti de ale vieții. Cred că asta e cel mai important. Cum arată excelența în afaceri pentru tine? În momentul de față, cred că un exit bun. Un exit bun. Bun, acestea au fost întrebările. Mai avem câteva minute. Aș vrea să-mi spui într-un minut sau două cum este cu acele burnout-uri pe care tu le-ai avut în pandemie și ce recomanzi? Faptul că mă trezeam dimineața în același loc, la același birou, din același pat și făcând același lucru pe Zoom și alte platforme de genul, am zis ok, nu e în regulă și am intrat într-o pasă de nu eram sigur pe mine, eram dezamăgit că nu mai pot să fiu față în față cu oamenii, să-i strâng, să le simt mâinile și am mers la terapie. Okay. Am zis că ok, nu e de joacă, sunt din ce în Când ce ai mai... luat decizia? Te-a trimis cineva sau a fost decizie personală? Decizie personală. După cât timp? După ce mi-am dat seama. Adică am dus burnout-ul pe picioare. O lună, 2, 3? Cred că 3 luni. Adică au fost crâncene pentru mine. Aveam atacuri de panică, nu puteam să dorm, somnul era din ce în ce mai slab și am zis, dacă am ajuns și în punctul ăsta din experiențele altor oameni din trecut, hai, alo, bună ziua, vă rog frumos să discutăm. Okay. 2 ani de zile am mers, săptămânal, nu e nicio rușine, oamenii care au râs de mine, acum nu mai sunt oamenii care să am încredere pentru că n-au avut încrederea în mine să înțeleagă că lucrurile merg și cu terapie, adică nu e o rușine, și încurajez pe toți oamenii, dacă se simt într-un impas, să nu uite să ceară ajutor, pentru că ajutorul este foarte e de util preț și util. Da, și practic. Da. Am o întrebare pe care, de fapt, două întrebări. Una, ce carte sau cărți ai recomanda din domeniul de business sau dezvoltare personală? Tu alegi. Arta subtilă a nepăsării este o carte pe care aș recomanda-o, iar separat aș merge foarte mult pe cărți din domeniul de activitate al fiecăruia. Adică n-aș putea să... Eu citesc foarte mult zona de social media, de marketing, unde sunt abonat. Te informezi? Exclusiv newsletter. În newsletter la ce publicații sau ce... Internaționale. Adică dacă am voie să zic Social Media Today, Social Media Examiner, toate astea le citesc și iau de acolo articole de specialitate. Am și o platformă de articole de specialitate pe care intru, o accesez și îmi iau informații. Adică n-aș putea spune că citesc cărți cu cotor și cu semn de carte. Nu. Din domeniul ăsta. Aici e nevoie să fii ancorat și să testezi. Deci să fii mai rapid, că industria se mișcă Iar mai eu, repede. sincer, mai nou am descoperit audiobook-urile. Okay. Tot îl văd pe Vlad când mergem la o cântare, că ascultă și îmi spune cât de eficient e, pentru că nu prea am timp să stau și îmi pare rău, dar în mașină cred că aș putea să fac acest lucru. Mai am o întrebare. Sunt anumite rutine și obiceiuri pe care le frecventezi, pe care le utilizezi? Da. Îmi place să fac curat în casă. Îmi place să dau cu aspiratorul robot. Este o rutină și ok, da. Bun. Pentru mine, hainele la curățătorie sunt importante de a fi duse și îmi place să câștig din timpul meu, dar și al altora, prin a nu face lucruri de unii singuri. Adică dacă e vorba de călcatul hainelor. La momentul când eram mai mic și mergeam la concerte, o rugam pe mama să nu mai calce ea, pentru că eu nu aveam timp, că trebuia să plec din colo-colo și am zis, de astăzi tu nu mai calci, ducem hainele la curățătorie, pentru că și timpul tău este important. Mulțumesc, Robert. Și eu mulțumesc pentru invitație. S-a terminat. A fost o plăcere să fii în seara aceasta aici. Wow, cum ați durat iar. Mulțumesc. Și eu mulțumesc. Vă mulțumim că ne-ați urmărit până la această oră. Dacă doriți să vedeți și alte emisiuni Excelența în afaceri, o puteți face pe pagina de Facebook sau pe pagina de YouTube. Până data viitoare vă dorim o seară excelență și dați-ne like și follow. Vă mulțumim. La revedere!